Moșii mei Capricorn, bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii mai pentru voi. Începem cu provocarea, să vedem care este ea și cu ce vine la pachet. Provocarea este roata norocului. E ca și cum sunteți provocați să schimbați dinamica lucrurilor sau dinamica cum faceți lucrurile în viața voastră. Pentru alții trebuie să sunteți provocați să ieșiți dintr-un cerc vicios. Nu contează ce fel de cerc vicios vorbim. Dintr-o roată în care te tot învârți de mult timp. Ești provocat să faci schimbări în atitudinea ta, în modul în care te ghidezi în viață. Dacă până acum ai mers doar la dreapta, de acum înainte, ca și cum se spune, du-te către stânga și vezi ce găsești pe acolo. Hai să vedem cu ce vine la pachet. Cavaler de cupe, 7 de cupe, și 4 de monede. Wow, ce frumos au ales cărțile pentru voi. Ok. Sunt mai multe variante, ca întotdeauna eu dau mai multe variante. Pentru unii dintre voi vorbim despre a schimba dinamica unui comportament, a unor, nu știu, obiceiuri, după cum am zis, în loc să o iei la dreapta, ia-o la stânga, să implementați schimbarea în viața voastră. Asta este ceea ce aduce roata norocului ca provocare. Din ce punct de vedere? Din punct de vedere al acțiunilor emoționale sau acțiunilor din suflet pe care le faceți. Indiferent că le faceți pentru cei dragi, e ca și cum aici trebuie să faci pentru tine. Nu mai face pentru alții sau dacă nu faci nimic pentru alții, schimbă macazul și începe să faci pentru alții ceva. Pentru că vorbim despre, hai să spunem așa, multe opțiuni pe care le ai la îndemână să poți să faci schimbări în tine. Însă, din toate aceste opțiuni care ți se oferă, tu e ca și cum nicio opțiune nu ți se pare viabilă sau valabilă pentru tine. Nicio idee, niciun nimic din exterior nu poate să te facă să accepti faptul că tu ai nevoie să faci o schimbare în atitudine, în comportament, în cum te exprimi din punct de vedere emoțional și așa mai departe. Da? Ești provocat pe această parte. Una dintre variante. Pentru alții dintre voi, roata norocului poate fi provocarea faptului, adică vă veți simți provocați să ieșiți dintr-o roată. Ce roată? Vorbim despre cineva care, probabil, din trecutul tău, cu care ai avut o relație romantică și care te-a dezamăgit. Poate această persoană se întoarce în viața ta în această perioadă. Roata norocului e o roată care se învârte, da? Și poate, pentru unii dintre voi, să vă aducă pe cineva din trecutul vostru cu care ați avut o relație și v-a dezamăgit sau vă va dezamăgi acum. Poate să fie și asta. Ieșirea din roată, pentru că despre asta vorbim aici, provocarea este să ieși din această roată interminabilă de du-te vino, tot vine, pleacă această persoană din viața ta. Provocarea este să-ți schimbi atitudinea față de această persoană care te duce aici cu zăhărelul. Nu că te minte, tu vezi că te desumfli, de câte ori vine și pleacă și vine și pleacă, tu rămâi dezamăgit, rămâi așa confuz, nu înțelegi nimic, nu înțelegi comportamentul persoanei respective. Da? Însă tot te agăți de această persoană și aici e vorba despre, ok, ești provocat, Capricornule, să ieși din această roată de du-te vino cu această persoană și să nu te mai agăți de ea. Poate nu este în sine fizic această persoană, poate fi doar în mintea ta sau în sufletul tău, gândurile tale și
emoțiile tale se duc tot timpul și tot timpul se învârt în acest cerc vicios de a te gândi la respectiva persoană și ca și cum nu reușesc să mă dezbăr de ea într-un fel sau altul. Ești provocat să ieși din roată, că e roata ta personală, că e roata unei persoane care vine și pleacă din viața ta, tu știi. E un obicei pe care tu îl ai, roata asta e un obicei pe care tu îl ai, un obicei de care nu te poți desprinde. Poate fi la nivel personal. Nu pot să fiu decât o persoană romantică sau poate tu spui despre tine. Eu sunt o persoană sensibilă, romantică, îmi place, nu știu, îmi plac persoanele care apreciază faptul că sunt generos din punct de vedere emoțional și este așa o poveste cu care tu te alimentezi în ceea ce te privește și o spui atât de bine încât e ca și cum e parte din tine. Eu înțeleg, e ok, ești o persoană sensibilă, ești o persoană romantică, îți place ți-ar plăcea să trăiești o idilă romantică ca în povești, poate fi, dar de ce să... Și capricornii sunt oameni, da? Există și capricornii romantici, nu doar reci. Sensibilitate emoțională și povestea asta care ți-ai spus-o despre tine nu te lasă să te schimbi, nu te lasă să treci la un alt nivel, să crești, să găsești o persoană care cu adevărat să trăiești o poveste de dragoste, nu neapărat de o poveste ca în filme, că dacă vrem ca în filme, dragii mei, e o iluzie, ce vrei să spun, viața de reală de iubire nu este ca în filme. Dacă nu conștientizăm în lucrul ăsta, o să rămânem în roată toată viața, visând la Făt Frumos și la Ileana Cosânzeana și nu facem nimic. Uite, stăm așa, cu mâinile în sân. Da? Despre asta este vorba. Atenție, ieși din roată. La ce trebuie să fii atent? Când te ia valul așa și te duci mereu și mereu și mereu în același gen de comportament, în același gen de povești din punct de vedere emoțional, care de fapt nu fac decât să te mențină. E ca un fel de mă duc mereu și mereu în aceeași zonă cunoscută, în aceeași zonă de confort, același comportament același comportament, același gen de relații, același gen de persoane intră în viața mea, deci ca și cum este o poveste interminabilă. Și poate că în această perioadă vei cădea din nou în tentația asta de exces de imaginație, exces de îndrăgostire, poate te îndrăgostești din greșeală de altcineva, de cineva, care în același mod în care te-ai îndrăgostit în trecut, trăiești o poveste repetitivă cu un alt personaj diferit, însă povestea e aceeași, poate fi și asta. Și ți se spune că ești provocat să ieși din roata nenorocului, că aici nu vorbim de roata norocului, da. Hai să vedem surpriza. Sau de ce lucruri ar trebui să te bucuri mai mult în această perioadă. Surpriza pentru Capricorni. Dacă nu vorbim despre iubire, că nu e doar despre iubire, aici este modul în care eu mă comport, modul în care eu acționez sau nu acționez, că 4 de monede nu acționează, da? Deci,
Dacă roata este despre cum eu mă comport și acționez, este dacă mă duce mereu și mereu în același punct, adică în blocaj, fac lucrurile doar din punct de vedere al zonei mele de confort, nu ies din zona mea de confort. Fac mereu și mereu la fel lucrurile. Acțiunile mele sunt aceleași și aici trebuie schimbat. Pe orice plan al vieții, pe orice arie, da? Bun, surpriza a sărit 9 de bâte. 9 de bâte este o carte de anxietate, este o carte de neîncredere, este o carte de rănitul, da? Rănitul supraviețuitorul, să-l numim într-un fel sau altul. Poate că ar trebui să te bucuri de toate rănile pe care le-ai avut de-a lungul vieții, de ce nu? Întotdeauna învățăm, cel mai mult învățăm când trecem prin experiențe neplăcute, însă nu acceptăm. De multe ori e ca și cum rămânem în spatele unui zid sau construim un zid în jurul nostru și spunem de ce a trebuit să mi se întâmple mie atâtea lucruri. Însă aici e vorba despre ai devenit din ce în ce mai puternic. De ce nu te bucuri de acest lucru? De ce să trăiești în anxietate? Sau cu ziduri ridicate în jurul tău? Dacă vorbim despre surpriză, e posibil să fie o surpriză de, hai să spunem așa, ori să existe persoane care să nu aibă încredere în tine, ori tu, într-un mod surprinzător, să-ți dai seama că nu mai crezi în nimeni. Poate că nu e atât de mare surpriză pentru tine. Hai să vedem. Regina de bâte. Spânzuratul, interesant. Ok, și mai avem, uite, se accentuează anxietatea și avem turnul. Wow! Bun. Hai să vedem. Ca surpriză, e posibil ca această neîncredere să vină din partea unei persoane din jurul tău, care te va pune pe gânduri într-un fel sau altul. E ca și cum, da, de ce nu are încredere în mine persoana respectivă? Ce am făcut eu, cumva aici, da? Pentru că e neîncredere. Ce am făcut eu ca cealaltă persoană să nu creadă în mine? Și să stai să-ți bați capul foarte tare până ți explodează capul așa. Însă, aici e ca și cum ți se spune să asculți acea persoană și să vezi de ce. Atenție, această persoană poate fi o persoană egoistă, care să înceapă să-ți zică verzi și uscate, nu contează, în legătură cu această neîncredere pe care o are și pe tine te surprinde. Ascult-o, însă nu-ți bate capul. E ca și cum încearcă să vezi perspectiva ei, de ce nu are încredere în tine, însă nu te lăsa dus prea departe. Aici e ca și cum cine nu merită, într-un fel sau altul, dacă este egoistă această persoană și spune verzi și uscate doar așa pentru că vrea să refuleze într-un fel sau altul, da, cu turnul, nu pune la suflet, că despre asta e vorba. Acceptă părerea ei, însă fă în așa fel încât tu să înțelegi cu adevărat că nu e problema ta, e problema ei de ce nu are încredere în tine. Cam asta e ceea ce pot să spun. Dacă vorbim despre de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult aici, bucură-te de acele răni despre care vorbeam că le-ai avut pe parcursul vieții. Pentru că acele răni te-au făcut să devii cine ești astăzi și am mai văzut asta la Capricorn în trecut. Ești o persoană puternică, ești o persoană de acțiune. Să nu uităm, Capricornul este un semn de acțiune, adică e un semn cardinal, chiar dacă e de pământ, nu are importanță.
Tu ești o persoană de acțiune. De ce te lași împiedicat de zidurile pe care le-ai ridicat în urma acelor traume prin care poate ai trecut în trecut? Ai trăit, da? Le-ai trăit în trecut. De ce să nu te bucuri de acele cicatrici care te-au făcut să devii cine ești în ziua de astăzi? Și de ce să nu te centrezi într-un fel sau altul de acum înainte cu această putere personală sau cu această da, putere, forță? De ce să nu profiți într-un fel sau altul de acele răni? Că în această poziție de regină de bâte, când ajungem în energia reginei de bâte, este o energie magică, pentru că e singura care are aici o pisicuță. Asta vrea să ne spună că ea este capabilă să manifeste în viața ei, e ca un fel de mică magiciană. Dacă avem magicianul ca arcană majoră, aici avem magiciana, da? Pe feminin, să zicem, nu neapărat doar pentru femei, însă este o energie de mică vrăjitoare. Ai ajuns în momentul de față să poți să, când ai încredere cu adevărat și mulțumești cerului, bine, Doamne, că mi-ai dat atâtea necazuri, că uite ce bine m-au întărit, da? Ce nu te omoară te face mai puternic, să nu uităm. Și de aici încolo încep să devin din ce în ce mai, dacă vrei, putem să numim iluminat, mai înțelept, mai trezit, pentru că avem și turnul. Însă ce facem când rămânem acolo ancorați în acele nemulțumiri eterne în care nu sunt, Doamne, mulțumit de ce a trebuit mie să mi se întâmple lucrurile astea și stăm și ne jelim? Nu asta este atitudinea aici, despre bucură-te, Doamne, nu-ți mai mânca tu capul cu de ce și de ce a trebuit să mi se întâmple mie. Pune una și fă ceva de acum înainte. Da? Iluminează-te, trezește-te, fă ceva cu ceea ce ai trăit în trecut dureros ca să poți să ajungi să te reconstruiești aici, să-ți reconstruiești viața, să-ți manifesti ceea ce tu trebuie să manifesti pentru tine în această viață. Da? Deci e despre iluminare la Capricorn. Nu mai stați și vă mai agățați atâta și vă mai plângeți atâta. Eu știu că, da, sunt unii dintre Capricorn care într-adevăr suferă, dar nu are legătură suferința. Avem nouă suferință. Ok, suferința a fost. Cât vrei să mai stai agățat de acele traume? Cât? Pentru că nu avansezi, stagnezi, stai și stagnezi pe loc. Fă ceva, trezește-te și fă ceva cu acele traume. Nu mai sta în DC-uri. Asta este ceea ce eu simt să transmit aici. Da. Nu mai am altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.